Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această citire am să vreau să verificăm care este energia momentului. Voiam să vă amintesc și să vă spun de fapt că am revizuit cele 3 niveluri pentru calitatea de membru pe care voi puteți să o accesați. Găsiți informații și în secțiunea de comunitate, în care sunt explicate pe scurt cele 3 niveluri și beneficiile pe care voi le puteți avea în aceste 3 niveluri. Și hai să vedem care este energia momentului, ok? Energia momentului pentru această perioadă. Care este energia momentului? Voiam inițial să extrag și dintr-un anume oracol la început de citire, dar am întrebat tarotul și mi s-a spus că nu ar fi indicat să fac acest lucru, așa că încep direct cu acest mesaj care urmează din tarot. Care este energia momentului? Care este energia momentului? Ok, avem un card și foarte frumos. Pentru început a ieșit faetonul. Faetonul, bineînțeles, vorbește despre succes, despre posibilitatea aceasta de a avea parte de succes și asta prin determinarea ta, prin munca depusă de tine, prin efortul depus de tine, bineînțeles, într-un mod inteligent. Efortul acesta și acțiunea ta trebuie să fie una inteligentă, gândită dinainte, după un anume plan făcut dinainte și nu haotică. Acțiunea ta în niciun caz nu trebuie să fie haotică. De ce acest card faetonul? Faetonul mai vorbește și despre a pune pe aceeași linie, mai ales în tarotul tradițional, avem cei 2 sfinxi sau cei 2 cai, în funcție de tarot, care, deși au tendința ușor să se îndrepte în direcții opuse, prin îndemânarea împăratului care conduce acest faeton, merg tot înainte înspre obiectivul acelui împărat, înspre obiectivul tău, adică, da? Pentru că tu poți să preiei frâiele asupra vieții tale și să devii cel care își pune coroana pe cap și cel care anunță că de fapt eu aici conduc în viața mea. Eu aici iau hotărârile pentru mine în viața mea. Și văd puterea, 2 arcane majore avem aici și 9 de monede. Pentru cine, știu că cineva a cerut ieri, cred că în mesajul colectiv, să fac un mesaj și pentru carieră și finanțe. Să știți că aceste mesaje pot fi aplicate, mai ales cele colective, generale, pe care le fac aproape zilnic. Pot fi aplicate și pe carieră și chiar văd acest mesaj aici pe carieră și nu numai, pe carieră și direcția pe care tu o ai în viața ta în genere este una foarte bună și văd că ai acea forță interioară, ai acea tărie și chiar compasiunea aș putea să numesc cu această carte, puterea. Și poți să depășești, da, orice obstacol, pentru că văd și acest 9 de bâte aici. Dai dovadă de independență și lucrul acesta este un lucru minunat, chiar și în relațiile de dragoste. Noi trebuie să fim independenți și nu codependenți. Până la urmă, cei 2 termeni merg mână în mână.
deși sunt opuși, sunt antonimi, nu? Să fim independenți în relații, asta nu înseamnă să stăm de unii singuri și, nu știu, să ne transformăm în pusnici sau ce știu eu, să nu mai avem relații, dar să fim independenți în relație și nu codependenți, să nu depindem de cei din jur, ok? Dacă eu vreau ca de data asta să spun nu, păi răspunsul meu poate să fie unul negativ la cerința ta, la doleanța ta și să merg. Asta nu înseamnă că ne despărțim, ok? Asta nu înseamnă că ne supărăm unul pe celălalt. Pur și simplu o spun într-un mod diplomat, nu pot acum sau nu. Răspunsul meu este nu. Nu este unul agresiv, este un simplu răspuns negativ. Și tu ai tot dreptul să faci acest lucru și eu. Și astfel noi ne câștigăm independența în această relație și cred că și respectul de sine și în același timp și respectul pentru celălalt. Ok, hai să vedem acum în continuare. O persoană foarte puternică te văd pe tine și hotărâtă, determinată, dar nu la modul agresiv, repet, nu la modul agresiv și nu la modul trebuie și tu să faci așa cum îți cer eu, ci la modul diplomat. Care este energia momentului aici? Care este... avem o carte și nu îmi place, dar avem 10 de spade. Poate te-ai hotărât să pleci dintr-un anume context, pentru că văzusem și 9 de monede anterior. Poate te-ai hotărât să... ți-ai luat băgăjelul și ai plecat. Sau te-ai hotărât, așa cum spuneam și mai înainte, anterior, ai spus nu. Nu, eu nu mai accept acest lucru. Nu, eu nu pot să fac acest lucru. Și de ce acest 10 de spade? Ce este cu acest 10 de spade? Ce este cu acest 10 de spade aici? Și ți-ai luat băgăjelul și ai plecat. Acest card faetonul poate să anunțe și o plecare aici. De ce 10 de spade? Și mult respect de sine văd la tine. Ok, o carte a căzut și am recuperat-o, este spânzuratul. Și 10 de cupe la baza pachetului. Energia unui pești poate fi importantă aici și aici nu am spus, cred că leu, rac, iarăși. Au existat anumite blocaje, au existat anumite lucruri care te făceau să te simți într-o pauză din aceea perpetuă, ca și cum nu se mai întâmplă nimic în viața ta. Nimic din ceea ce reprezintă aspirațiile tale. Totul era pus pe pauză. Și văd această determinare la tine, cumva pentru a lăsa ceea ce reprezintă acest 10 de spade în urmă. Și spânzuratul, în această perioadă de pauză, tu ți-ai câștigat și iluminarea, pentru că spânzuratul reprezintă și acest lucru. Spânzuratul nu rămâne o eternitate în această postură blocat.
Spânzuratul, în cele din urmă, universul îi oferă cheia, îi oferă soluția. Uite, pentru că văd aici, în această carte, cu acest spânzurat din acest pachet, văd și o cheie aici. Cheia potrivită pentru acest lacăt. Cheia potrivită pentru ca el să se elibereze de aici. Și tu cred că asta ai făcut. Ți-ai ales să te eliberezi în această perioadă. Cu energia acestui moment ți-ai ales să te eliberezi și în forță cumva. Nu la modul agresiv, repet, dar în forță. Nu rănind și nu distrugând ceea ce se întâmplă în jurul tău, ci din interior ți-ai găsit acea forță pentru a pleca, pentru a căuta altceva pentru tine. Ok. Hai să vedem acum ce altceva o să transmită cărțile pentru energia momentului, după care vom trece la o altă secțiune din citire. Ce altceva au cărțile să transmită pentru energia momentului acum? Asul de bâte și 5 de monede. Asul de bâte îmi vorbește aici despre faptul că, pentru că asul de bâte poate să reprezintă și o inspirație, ca acel moment de aha în care tu primești ideea din partea divinității și spui aha, pe aici e drumul, pe aici eu trebuie să mă îndrept. Da, este cartea noilor începuturi cu pasiune, însă în acest moment, în această citire pentru tine, simt că este vorba despre, vom mai cere cărți și vom vedea, dar simt că vorbește despre o anumită inspirație pe care tu ai primit-o din partea Universului ca o ghidare după această perioadă în care ai fost într-o pauză, într-o perioadă de stagnare, într-o perioadă de așteptare, poate chiar, fără a acționa. Pentru că nu știai încotro și era bine așa, era momentul ca tu să rămâi în acea perioadă, da, aș putea să o numesc stagnantă, de pauză. În acea perioadă de pauză pentru a te replia. Nu tot timpul noi avem nevoie să acționăm. Bioritmul nostru de multe ori ne cere să acționăm, alteori ne cere să stăm în pauză, pentru că nu avem energia necesară, nu cunoaștem exact harta pe care ar trebui să o urmăm, nu ne-am făcut încă poate un plan și aici asta văd la tine, faptul că erai într-o perioadă de pauză, o perioadă în care poate nu aveai un plan, nu era momentul să acționezi, nu găsisești calea potrivită și acel moment de inspirație a sosit, chiar a sosit pentru tine. Gândește-te, ce te simți tu inspirat să faci, inspirată să faci în următoarea perioadă? Pentru că această inspirație, da, avem 5 de monede, regina de bâte, te va ridica din această pauză. Nu am să o numesc stagnare, pentru că de fapt nici nu era stagnare, era un moment de pauză, pentru ca tu să te repliezi. Deci ce va aduce această inspirație? Ce îți va aduce ție această inspirație? Ce îți va aduce ție această inspirație? Cavalerul de cupe
și luna. E ca o, nu e tocmai o torță, însă eu așa am să o numesc. Această cupă pe care acest cavaler o poartă. Da, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un nou început în dragoste. Însă ce îți va aduce acest cavaler de cupe și luna poate reprezenta o persoană dintr-un semn de apă, în mod specific rac, pești sau chiar scorpion, însă e ca o torță, un foc interior. Mai dă-mi o carte aici. Un foc ce, să știi că te duce, te propulsează, unul la mână, și te propulsează într-o perioadă în care tu devii mult mai creativ. Devii mult mai creativ. Mai dă-mi o carte aici cu acest cavaler de cupe. De ce acest cavaler de cupe? Soarele. Da. Îți aduce lumină și văd și pajul de spade și cred că îți va aduce și atenția celor din jur. Cumva există și persoane care te urmăresc. Văd un scorpion aici, posibil. 8 de monede, te vede la muncă, te vede pentru felul în care tu acționezi și din nou luna. Era și la baza pachetului când am cerut când am primit acest cavaler de cupe. Sărbătorești. Pentru unii dintre voi este vorba despre o ofertă în dragoste, bineînțeles, doar pentru acei care își doresc acest lucru. Este vorba despre o ofertă în dragoste, dar ce frumos e faptul că tu, am sentimentul că devii și mult mai calm, mult mai centrat în sine și mult mai creativ. Mult mai creativ. Și e ca o inspirație venită din partea Universului. Da, putem să numim ca un nou început cu pasiune, însă un nou început cu tine cu pasiune. Și nu știu dacă m-am făcut înțeleasă. Cumva te transformi. Poate această carte, Moartea, vorbește despre această transformare și lași ceva în urmă. Un mod de a te exprima, un mod de a trăi, poate. Această pauză, acest blocaj, tu îl lași în urmă. Și soarele e cel mai pozitiv card din tarot, din lipsă de alte cuvinte. Ce mai poți să spui despre acest soare? În afară de faptul că este lumină, este adevăr, este claritate, este bucurie. Reprezintă zodia Leu, reprezintă energia masculină în anumite culturi, în altele am înțeles că reprezintă energia feminină, dar mai ales la noi. Și în tarot acest soare reprezintă energia masculină, luna reprezintă energia feminină. Am să mai cer aici pentru tine ce vrea Universul de la tine în această situație. Ce vrea Universul de la tine aici? Temperanța. Să te echilibrezi. Să
Comunici cu compasiune și spun asta pentru că văd și asul de spade. Poate că era ceva în interiorul tău, ceva ce îți apăsa pe butoane și uneori te făcea să îți pierzi din echilibru, din temperanță, din moderație. Poate exista ceva de genul acesta. De ce temperanța? Energie de săgetător avem aici și destul de multe arcane majore și cu energii bune avem în citirea ta. De ce temperanța în ceea ce vrea Universul de la tine? Din nou, și cred că e a treia oară sau așa ceva. Am văzut-o și înainte de a apăsa pe butonul record, înainte de a apăsa pe butonul de înregistrare. Am văzut-o, era la baza pachetului această carte și văd acest 9 de monede și acest 9 de monede împreună cu 7 de monede anunță viața aceea bună. Viața răsplata pe care tu o primești de asemenea pentru efortul depus de tine și, repet, pentru că efortul și munca ne încununează, nu? Însă munca aceea inteligentă, munca aceea care nu este una forțată, nu este una cu orice preț pentru a obține ceea ce îți dorești. Nu e necesar ca tu să o plătești orice preț pentru a obține ceea ce îți dorești. Pentru că acolo se creează atașament. Da, te văd bine. Te văd bine aici. Pentru unii aveți și o ofertă în dragoste, de ce să nu o numesc așa? Pentru mine am simțit foarte mult această carte, Cavalerul de Cupe, ca o torță și ca o posibilitate pentru mine, vorbesc la modul personal acum, de a mă exprima cu mai multă creativitate, de a da dovadă de mai multă compasiune decât eram eu obișnuită până acum, de a lăsa inima să conducă, bineînțeles, fără a-mi lăsa creierul în urmă. E ca un moment de aha aici pentru mine, ca o inspirație care vine din partea Universului și ca o ușă care mi se deschide. Și cred că e pentru foarte mulți dintre voi astfel. Ok, acest mesaj am să aleg să îl extind și în secțiunea de membri. Este vorba despre cel de-al doilea nivel, dar nu uita însă că dacă nu ai posibilitatea să devii membru al acestui canal, nu uita de faptul că tu deja ai primit mesajul pentru această citire. Deci ești echipat cu toate elementele pentru a avea parte de acest soare și de această lumină și poți să te alături doar dacă îți dorești acest lucru. De asemenea, dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului. Este un beneficiu pe care tu poți să îl ai, pentru că astfel vezi când eu postez citirile și este gratuit. Și dacă rezonezi, te rog să te abonezi. Îți mulțumesc, te iubesc, te apreciez și toate bune!